Bună ziua toată lumea, astăzi o să începem o serie nouă. Am mai jucat single player, da, aș vrea să strângem cât mai multe like-uri și o să primim nou videoclip. Da, am revenit din nou și o să iau că celălalt văd că nu mai are chef să crească. Da, știu că e lângă. Și o să ne facem casa, că am făcut casa greșită. Și da, poate nu o să mă înțelegeți că sunt răcit, chiar dacă e vara. Are fucking kidding me. Asta am zis că sunt răcit. Da, uitați-vă. Deci, he's beat, motherfucker. Și acum trebuie să repar eu tot. Au fost cu un prieten pe hartă și mi-a arătat cum să fac și puii mei. Trebuie să-l ascult. The Conjuring. E, da, și am mai făcut niște videoclipuri, doar că nu mi s-a salvat. Nu știu de ce. Cred că din greșeală am apăsat să le închid. Deci uitați-vă nou cal. Da, uite și ăsta mi-a făcut în timp ce eu filmam. Deci, ce nu mai zic eu. Stai să vedem. Ce cu chestul ăla? Mai un chest. What the fuck? Ce-s cu chesturile astea? Să nu... Deci sunt full, deci sunt full, deci sunt full. Da, ne ducem spre casă, haide, pana mea. Mai trebuie o dănaie de paianjen ca să-mi fac și a treia lună. N-avem. What the f... Ei, acum m-am prins. De ce nu mi se făcea? Da. Și serie ăsta, nou videoclip, poate îl filmăm maxim de, nu știu cât să zice, dar cred că maxim o să-l filmăm de asta 12 minute. Că n-am mai filmat de multe episoade și aș vrea să mai filmez. Da, spar cu târnăcopul un lemn. Luăm alea două chesturi. Double chest. What? Mi-a dispărut. Ah.
Da, poate în videoclip filmarea o să fie mai ăsta în 240, dar o să fie nașpa atunci. Bine, punem ironul. Casca, da, casca a luat-o de la mob. Projecțiile Protection 3. Am luat-o de la mob. Da, și nu știu ce să facem, că dacă nu avem acum pat, e o tâmpenie. Da, m-aș ocupa să fac niște torțe repede. Tan, tan, tan. Yeah, ura! Pam, param, pam, pam, param, pam, pam. Deci, uitați-vă. Unde? Eu n-am știut că am pânză de paianjen. Dar mi-am adus aminte. It's fucking very cool. Da, cam asta o să fie toată casa noastră pentru... Cred că îl pun ceva. Nu las aici. Ba, dormim cu ușa deschisă. Am vrut să zic închisă din greșeală. Da, și poate o să filmez și cu GTA 2 pe calculator, că v-am zis că am plecat de acasă și sunt la cineva și pot să filmez. Ce să fac, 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 ce să fac. Unde da. Asta o să fie camera unde o să pun chesturile cel mai mult. Pentru altceva nu cred că o să folosim. N-are rost. Dar totuși o să fie o cameră mare. Așa. 3. 1, 2, 3. Da.
Da, nu am prea vorbit în clipul acesta pentru că vreau să fiu concentrat. Da, și poate în videoclipurile care o să mai vin o să vorbesc sau poate nu. Nu se știe. De fiecare dată sunt așa timid. Oh. Nu calculez nimic, eu bag direct. Eu bag. Da. Și să nu citesc la nimeni. Mă apuc de YouTube mai ca lumea. Și aș vrea să fac acum pe calculator un episod. Da, motherfucker. Fuck, schid. Da, unde mai avem dirt? Mai un pic și o să închidem acest episod. Da, și îl închidem noi cu o surpriză. Nu chiar cu o surpriză, că nu facem surpriză la nimeni. Da. Cam atât a fost și cu acest episod. Ne revedem data viitoare.